Și salutare, oameni buni, bine v-am regăsit la un nou episod nou. Deci, astăzi o să ne jucăm Minecraft. Deci, o să începem o nouă, efectiv, serie de Minecraft. O să fie bombiță. O să fie, efectiv, cea mai faină serie care de pe canalul meu, bă, băiatule. Bun, deci, uitați, ăsta este Minecraft-ul meu, așa. Intrăm pe lumea mea, asta e lumea mea, Brașovul, este lumea mea. Bun, haideți, frățioare, bărbășiane, hai să facem un nou episod, nu uitați să dați 10 like-uri dacă e. Bun, deci, lumea asta am creat-o de mult, dar gen, n-am vrut să zic, ce lag-i, bă, bărba. Am făcut eu de mult, știu, este prea mare lag, am făcut eu de mult, ca să vă arăt vouă, bărbașiane. Uitați, bă, tună, bă, băiatule. De fapt, glumeam, nu este asta, nu este asta, este alta, care este și mai tare, care este pe survival. Am făcut o lume, care e a mea, care am făcut-o eu pe survival și da, într-un sat și sper să vă placă, gen. Atâta zic, sper să vă placă, gen. Uitați-vă, pe survival, bă, băiatule. Uite câte chestii, n-am foarte multe chestii. Le-am strâns așa greu, o bine, așa, foarte greu, efectiv. Prea greu. Bun, time Saturday. Ce să facem noi în Julica de astăzi? Hai, odată. Două, mă, cum un an. Deci, da. Astăzi o să mergem la săpat, la săpățică, bă. Mergem la săpat. Bun. Stai, am uitat că, deci nume, așa am lăpată. What the fuck, gen, efectiv să văzut. Am câteva diamante care le-am strâns eu cu greuci. Mergem și șăpăm. Și încet. Nu știu. Da. Haideți să săpăm. Și să săpăm. Dude, cred că o să vreau să fac un Lidl. Am văzut la alt YouTuber și cred că o să fac și eu, fiindcă îl face tare. Cred că mi-aș face și eu, dar nu știu ce să zic încă. Că gen, greu să facem, îmi trebuie multe oi și coloranți și gen, mi-ar trebui multe chestii. Opa, ce-am găsit aici? Ce-am găsit? Ce am mai găsit noi aici? O redstone acolo. Bă, ne riscăm. Au, e mort, efectiv, nu mai pot. Bă, ne băgăm repede pe survival. Suntem morți. Creative. Mamă. Deci am făcut asta. Oh my, bă, what? M-am băgat pe creative. Doar ca să nu mori pentru voi. Doar pentru voi. Atâta vă zic. Că gen, efectiv, what? Hai să rămâneți de omul ăsta. Mi-ar trebui să niște cobble, dar în fine, iau restul ăsta. Cât am primit? Da, avem cărbune, yes. Mă duc, stai, să păm puțin așa. Ca să luăm puțin cobble, ca să ne facem un furnal și cu furnalul ăla să facem redstone-ul ăla și să fie blană rău. Așa, bun.
Ok. Uitați, nu vreau să fac, nu o să mor, e smart. Au. Bine că am o armură prea bună și au, stop. Da, e greu cu așa. Ce să fac eu? Dacă e greu, ce... Iau și cobol ăsta, așa, bar. Au, nu, au. Ce mă... Au. Nu am au! Stop. Nu riscăm? Nu. Au. Nu. Bă. Gata. Stop, efectiv. Nu mai pot mișca. Am murit, bă. Bă. Rapid mergem. Îmi iau toate itemele. Bă, ce-am făcut? Bă, toate itemele mele. Toate itemele și scutul și tot. No, gata că mergem la minat. Bă, deci dacă nu mai găsesc... Deci dacă nu mai găsesc aia, jur, bă, băiatule, că nu mai pot, mamă. Te-ai dus, bă, nu. No, du-te-n pă. Nu. Bă, deci dacă nu găsesc, e drumul la calul ăsta de fut. Deci, efectiv, tu ați văzut cea... Wow. Deci, du-te în vocă, paști mult. Yes. Unde-i, bă, deci dacă nu găsesc... Deci încă e aici. Nu, du-te... Dăm ture, gata, guys. Nu, o să murim. Iarăși. O să fac o găleată. O să fac o găleată. Măcar dacă am... De fapt, mai bine îmi fac eu o sabie din iron. Sau nu? Da. Bine, nu fac asta, sincer, nu vreau să mă fac tot asta, așa că da. Și am foarte multe diamante, că am săpat ca nebună în ultimul hăluc. Yes! Deci, îmi trebuie apă. Asta știu că îmi trebuie apă. Deci, mă duc să văd cum se face o găleată. Și sper să pot să facem așa, dacă nu. Da, așa. O găleată, dacă se poate, din ce se... Asta? Ok. Nu am restaurne, deci așa că o să băg, aveam acolo tot. Știi cum o să fac, guys? O să deschid asta. Nu vreau să facem trade. Bă, ce mă enervează. Facem un stil vechi, yeah boy. Facem într-un stil vechi. Deci, unde era mai exact? Încerc să fac cea mai tare chestie. Sper să reușesc. Dacă auziți ceva, e Mateo, câinele meu. Da. E puțin. Uneori mai face și el chestii că doarme câine. Mamă, deci dacă nu reușesc, nu dai cu mine pe bine. Asta e, bă, știu. Așa, și gen o să duc asta până acolo. Știu că asta dureze ceva, guys. O să încerc să fac... e bine! Ce bine e, uite ce bine e. Așa, haide, blană rău. Haideți! Deci, uite, mai avem până acolo. Sper să nu vă plictisiți, guys. Sper să nu vă plictisiți. Așa, haideți. Bun, spargem asta și asta. Și asta. Ai.
Bă, 3 de ore. Așa. Nu, asta e. Unde era, bă? Bă, chiar unde era? Bă, unde era efectiv? Unde era chestia? Ia asta. Da. Mă duc să-mi iau lopata și apoi să viu. Să viu repede. Bă, deci luau niște diamante și niște bețe și facem o șobiuță. Așa. Facem un pac. Punem diamantele barbașane. Bun, scuze că vorbesc așa, dar că nu știu ce-i cu mine. Astăzi nu știu ce am barbas. Hai. Sper că... Deci... Nu. Lasă. Dați mai bine să aduci. Lăsați. Bă... Ai, nu pot să mă culc, nu pot. Ce o să facem? Bun, cred că o să închidem acum episodul. Pa! La revedere! Da, stai puțin. Deci... Vreau să mă zic ceva. O să postăm în fiecare zi cu Minecraft, ok? Deci în fiecare zi o să postăm cu Minecraft, ok? Băieți, deci o să postăm numai cu Minecraft. Pa, eu nu știu.